Frumoși mei, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna martie. Hai să vedem care sunt mesajele cele mai importante, care vor să iasă așa în plus pentru voi, pentru această perioadă. E așa de mare setul ăsta de cărți că îmi scapă. Avem independență, primul mesaj, foarte frumos. Manipulare, wow! Și provocare. Fă pasul. Ok, pentru unii dintre voi pare că este o perioadă de recuperare a independenței după o mare perioadă în care ai trăit în îmbărlegat aici, da? Pentru că avem această fotografie, se vede că persoana asta a stat așa într-un soi de labirint în viața ei, labirint mental, nu contează, probabil că ai fost încurcat și prin manipulări. Nu mă refer aici că ai fost manipulat neapărat, că de foarte multe ori putem să fim noi proprii noștri manipulatori. Da, aici avem diavolul. Dragii mei, diavolul nu neapărat că este despre ceva din exteriorul nostru. Noi trebuie să înțelegem că indiferent, dar nu că indiferent ce se întâmplă în viața noastră, trebuie să înțelegem odată pentru totdeauna, sau cel puțin am ajuns la concluzia asta după multe experiențe în viața asta și după multe contacte cu alte persoane care, bineînțeles, îmi povestesc o grămadă de lucruri. Am ajuns la o mare concluzie, că tot ceea ce noi trăim, tot acest labirint, tot această viață complicată, de multe ori ne-o facem cu mâna noastră, ca și cum noi căutăm să ne îmbărligăm, noi căutăm haosul, noi căutăm încurcăturile, da? Dar nu că le căutăm într-un mod conștient, atenție, că nu vrea nimeni să se bage în încurcături singuri. Intrăm inconștient, dar diavolul este ego-ul nostru pe o parte, da? Ne face să credem că, băi, trec printr-o perioadă de provocări, trec printr-o perioadă încurcată, lumea mă încurcă, nu pot să fac nimic așa, deci aici e vorba despre, ok, stai, hai să vedem. Care este provocarea pentru voi? Provocarea este să ieșiți din acele ițe, pentru că manipularea, insist, nu e neapărat că vine din exterior. Și când vorbim despre zodia leului, atenție mare aici, leul nu se lasă manipulat. În mod normal, leul nu se lasă manipulat. Poate el e cel care trage ițele, dar leul nu. Pentru că nu degeaba și în zodiac, dragii mei, leii sunt caracterizați cu animalul leu, da? Deci totul are un sens și în astrologie și peste tot. În tarot, cartea leului știm care este, da? E cartea forței. Cea mai mare problemă la lei, nu la lei, la cei care aveți multă energie de leu, eu, ca harta mea natală, am mai zis, este dominantă de foc prin energia leului și de-aia vorbesc, știu despre ce vorbesc și știu, hai să spunem așa, cum se manifestă energia asta a leului în interiorul nostru. Ego-ul nostru este cel care nu acceptă că greșește și că trăiește încurcat sau că a încurcat borcanele sau că a încurcat ițele sau că s-a băgat unde nu trebuia sau că se autosabotează sau că habar n-am. Deci toate aceste lucruri, cel care reflectă asupra lui, bineînțeles, își dă seama că, băi, dacă eu trăiesc acum un haos, trăiesc în toxicitate, trăiesc încurcat în cine știe ce m-am băgat, nu e din exterior, este pentru că eu am acceptat să intru acolo și să rămân acolo, da? Așa că aici este despre a face un pas către independență
către a ieși din acel haos. Este o provocare, bineînțeles, este o provocare a ego-ului nostru, nu este o alt fel de provocare. Hai să mai zicem totuși și varianta alaltă, că mai există și lei mai nelucrați așa, da? Nelucrată energia lor, care trăiesc probabil într-o situație constrânsă și aici este vorba despre hai să zicem că poate să existe varianta pentru unii dintre voi ca viața să vă aducă în această perioadă mai multă, hai să zicem, mai multe probleme între ghilimele, provocări, ca voi să vedeți că trebuie să vă rupeți de ceva anume și să fiți pe picioarele voastre, mi vine să zic să vă purificați, nu știu de ce vine să zic asta. Să scăpați de sub ghearele acelor frici, pentru că diavolul poate să fie frică, habar n-am. Și să acceptați provocarea independenței. Independență ce înseamnă? Siguranță. Trebuie să lucrez, să mă simt pe picioarele mele, trebuie să mă pot întreține singură, bineînțeles, mai ales dacă sunt femeie, trebuie dar nu, aici, nu ca să-mi umflu ego-ul din nou, sunt prea multe de spus și de-aia lungesc etalările foarte mult. Când eu accept provocarea că Doamne, trebuie să fiu pe picioarele mele ca persoană, ca femeie, ca, nu știu, da? Nu contează, ca om. Când ajung să fiu independentă din punct de vedere financiar, automat, ego-ul meu se inflamează și zice eu n-am nevoie, Doamne, de nimeni și de nimic, că eu sunt suficientă. Ok. Și atunci stau așa în niște ițe mentale aiurite în care zic, băi, eu vreau o relație, ca să o dau pe relație, eu vreau o relație sau vreau să ies din încurcăturile astea, dar nu pot să ies din încurcăturile astea și nu pot să ajung să fac, da, să construiesc, hai să zicem, să intru într-o relație ca să rămân pe linia asta. Nu pot pentru că ce să vezi, ori mi-e frică să recunosc că mi-e frică, ori mi-e frică să recunosc că ego-ul meu nu mai suportă multe lucruri, că nu e vorba de suportat în relație, însă e vorba despre cine nu suportă, Domne. Cine nu suportă? Că sunt foarte clare categoriile sau hai să spunem foarte clare nu-mi vine în minte acum nu găsesc cuvântul în românește. Lista aia, că eu zic mereu că trebuie să avem o listă de principii, da? Principii. Când intru într-o relație, nu intru într-o relație cu un toxic pentru că îl văd de la început că e toxic. Eu nu intru într-o relație cu un violent, că știu că e violent, pentru că eu știu ce caut, da? Eu am acolo niște principii de ale mele pe care, bineînțeles că le folosesc în momentul în care trebuie să-mi aleg un partener de viață. Dacă eu îmi las ego-ul să mă domine și să-mi zică că eu sunt suficientă singură, nu am nevoie de altcineva, dar de fapt eu vreau pe cineva, dar de fapt nu-mi dau voie să am pe cineva, atunci intru în propria mea iță, da? În propriile mele ițe mentale, din toxice care mă intoxică pe mine. Așa că, indiferent că vorbim despre cei puternici sau cei mai puțin puternici, aici este vorba despre recuperează-ți, pune-te pe picioare, ieși din labirintul minții tale și fă un pas către a te simți sigură pe tine ca persoană, dar nu pentru a continua să se alimenteze acel ego de autosuficiență și chestii de genul, da?
Independența este foarte frumoasă sau se vede foarte frumos în persoanele care cu adevărat sunt sigure pe ele, au o autostimă bună, pentru că nu vorbim doar despre independență financiară, vorbim despre persoane sigure pe ele, indiferent că au sau nu au bani. Da? Acele persoane știu cine sunt cu adevărat și nu sunt nici manipulatoare, nici mincinoase, nici nu te vrăjește niciun fel ca să te aducă în viața ei și așa mai departe. În fine, sunt multe de spus, dar asta e psihologie, nu e tarot. Regina de cupe. A-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Ei bine, îngrijirea de sine înseamnă ocupă-te de tine, de a te pune pe picioare, de a te pune pe picioare într-un mod sănătos, atenție, da? De a-ți onora orice sentiment sau orice ce simți sau tot ceea ce simți. Pentru că dacă aici vorbim despre frică, ok, recunoaște, mi-e frică. Mi-e frică de ce? Mi-e frică să fiu singurică. Mi-e frică să caut independența, mi-e frică să, dacă aici trăiesc o relație toxică, pentru că dacă vedem această imagine din punct de vedere al relațiilor și eu am o relație toxică și sunt aici în labirintul ăsta, în această relație și provocarea este să plec de acolo, dar mi-e frică să rămân singură. Ok, până nu voi recunoaște, mi-e frică și nu știu ce să fac cu frica asta, dar voi încerca să caut o manieră să nu mai îmi fie frică, ca să pot să ies din această relație toxică sau violentă, că diavolul poate fi orice, da? Sau cel puțin o relație care mă intoxică, nu face bine absolut deloc. Atunci, este cel mai ok este să recunosc în primul și în primul rând că mi-e frică. În primul și în al doilea rând să recunosc că sunt dependentă cumva de această situație. Dependentă de situație, de persoană sau atașată. Dar aici eu am cunoscut persoane, credeți-mă, și exact din zodia leului, acum ceva vreme, care avea o relație extrem de toxică, însă nu pot pentru că o iubesc pe persoana aia. Nu pot să o las pentru că o iubesc. Toxicitatea și iubirea nu are nicio legătură. Cine nu știe diferența dintre iubire și manipulare, ego, frică, atașament, dependență, ar trebui să încerce să iasă din poveste și să se ducă la căutare. Da. Așadar, regina de cupe este foarte atașată și ajunge să fie de foarte multe ori manipulată sau ajunge să manipuleze emoțional, atenție, dacă aici vorbim despre manipulare emoțională, deja foarte, foarte complexă această etalare. Avem împăratul. Să fii o autoritate în propria viață implică multă responsabilitate. Cuvântul responsabilitate este egal împărat. Împăratul este autoritate, în primul și în primul rând autoritate și respect față de el însuși și apoi față de celălalt. Împăratul nu manipulează, împăratul construiește, împăratul dacă critică constructiv, împăratul dacă oferă structură, cere structură. Da? Deci aici vorbim despre, ok, ce fel de autoritate îți propui să fii sau ești în viața ta? Ai autoritate în viața ta? Ai autoritate, ești o autoritate în ceea ce te privește? Te pui pe tine la punct în momentul în care vezi că te învârți în aceste frici, atașamente, dependențe sau ego foarte mare? Când te învârți în propriul labirint mental, ești cu adevărat o autoritate pentru tine? Autoritate, independență, împăratul este independent, împăratul are putere pentru că el a cucerit multe teritorii și nu le-a cucerit ca asta cu degetul în gură, ci a făcut treabă pentru ele, da? A luptat ca să le obțină. Așadar, vrei să fii respectat și să fii tratat cum meriți. Însă, nu accepti ideea
că tu ești singurul responsabil de faptul că în viața ta este haos în momentul de față. Și la rac am ăsta același lucru aici. Eu nu știu dacă aveți de-a face cu un rac sau dacă aveți planete și în zodia racului, dar aici vorbim despre asta. Când pretindem că suntem niște împărați, trebuie să dăm dovadă că suntem niște împărați. Nu pentru că avem un statut sau avem putere sau avem, nu știu, o vârstă, credem că, vezi, Doamne, trebuie să fim respectați. Nu. Împăratul pe negativ, mai ales aici că s-a așezat sub acest diavol și eu nu pot să ignor pozițiile cum se așează în care se așează cărțile. Împăratul pe negativ este tiranic, toxic, nu manipulator, este ăla care dă cu pumnul în masă, este ăla care zice faci ca mine sau te duci de aici, da? E ăla care merge la jugulară direct. Împăratul pe negativ este extrem de toxic. Este narcisist, este, habar n-am, numește-l cum vrei tu, că nu, egocentrist, are tot ce e mai rău împăratul, pentru că are și putere. Are putere de dominare, e dominant, e certăreț, deschide războaie. Ce se întâmplă în lume în ziua de astăzi este asta. Exact asta este. Toată lumea asta toxică, toți masculii ăștia toxici care fiecare cu propriul labirint mental ne duc la pierdere și să nu... Da, probabil că nu știți unii dintre voi, dar Donald Trump este Gemeni cu ascendent în leu, dacă nu mă înșel, sau invers, leu cu ascendent Gemeni, dar nu, îmi sună mai mult Gemeni cu ascendent în leu. Așa că aici toată forța asta sau puterea asta pe care o avem interioară de a face, de a distruge, de a deveni destructivi, este ceea ce se întâmplă pe partea negativă cu împăratul. Independența, ideea independenței, eu sunt suficient, autosuficientă, sunt pe picioarele mele, nu mi-ajunge nimeni cu prăjina la nas că sunt împărăteasa aici pe tronul meu, da, mă vedeți? Și toată lumea trebuie să zică și să facă ca mine pentru că eu sunt aia care am autoritate. E foarte toxic și destructiv această atitudine foarte toxică și destructivă. Nu ne rămâne altceva decât să ne vedem propria încurcătură mentală în care trăim, probabil. As de spade, uite-te la tine, ești plin de idei sclipitoare. Mie îmi pare rău, dar nu prea văd idei sclipitoare aici. Eu te văd foarte încurcat în propriile tale idei, te văd foarte, da, hai să spunem așa, reticentă în ceea ce spune acest as de spade aici, pentru că, așa cum am zis și în cursul de tarot, asul de spade arată rezolvarea unor lucruri, e un nou început, hai să spunem, curat, pentru că spada înseamnă adevăr, corectitudine, însă spada are două tăișuri. O putem folosi ori pentru a face bine, ori pentru a ne apăra propriul adevăr. Nu văd idei sclipitoare, insist, în acest moment, în niciunul dintre voi în această etalare cel puțin. Nu se vede pentru anumite persoane cu care va rezona această etalare, că nu are cum să fie pentru toată lumea. Nu văd niciun soi de claritate mentală, nu văd idei sclipitoare, văd multă încurcătură, multă autodistrugere sau distrugere exterioară, văd foarte multă frică, labirintul fericii este foarte profund, ideea de independență există, însă frica e prea mare sau ego-ul este prea mare. Da, poate că până nu vei tăia acele ițe mentale în care ai stat în ultimul timp, nu va reuși să iasă din tine nicio sclipire sau nicio idee sclipitare. Mă mănâncă nasul. Mă înjurați vreunul. 2 de monede avem la capătul cărților. Când viața devine haotică,
Caută o modalitate de a te împământa și echilibra. Dragii mei, ce să zic? Aici vedem haosul, aici vedem cât e de încurcat, cât de încurcate sunt căile lui Dumnezeu, că se zice așa aiurea fraza asta, cât de încurcați suntem, da? Cât de ne comportăm, ne comportăm, cât de tulburătoare și de negative sau poate pline de frici sunt gândurile noastre sau, mă rog, mentalul nostru, ca să fiu așa mai explicită, și cât de greu ne este să ne recunoaștem lucrurile astea acasă, putem să ne echilibrăm. Când intervine echilibrul în viața noastră? Când vedem dezechilibrul. În momentul în care noi nu vedem că trăim în acest haos mental sau în acele frici sau în acea toxicitate sau nu contează tot ce am zis până acum, da? Când noi nu suntem, când vedem că este mult haos, însă nu facem nimic, există acel dezechilibru. Momentul adevărului sau a iluminării, dacă vreți, este să văd cu adevărat că sunt într-un haos. Văd dezechilibru. Când văd dezechilibru din viața mea, automat, că dacă balanța e așa, da, aici e mult haos și aici e foarte puțină liniște. Aici trăiesc în frici, trăiesc în acest labirint mental pe negativ, trăiesc, ego-ul meu nu o să mă ridice la suprafață în niciun caz, nu, el mă trage la fund, n-are cum să-mi rezolve viața ego-ul meu inflamat. Când eu sunt partea asta alta, balanța e jos și haosul e aici, are multă putere haosul, nu-mi rămâne altceva decât să fac ceva. Aici zice, caută o modalitate de a te împământa și echilibra. Trebuie să fac niște eforturi ca acest mare haos în care trăiesc să se așeze într-un fel sau altul. Eu îl accept că există și că cine e responsabil, că insist mereu, e despre noi, da? Eu provoc haosul ăsta în viața mea. Băi, fac ceva să aduc haosul ăsta, să aduc echilibru unde a fost dezechilibru. Nu poate să se echilibreze nimic până când nu este un dezechilibru. Dar dacă dezechilibrul insistă să existe pentru că eu nu mi-asum participarea mea la acest dezechilibru în viața mea, degeaba mă chinui să înțeleg ceva din etalarea asta sau din ce zic psihologii sau din terapia pe care o fac sau din cărțile pe care le citesc. Nu voi înțelege absolut nimic, mă voi încurca și mai tare. No. Ok, au sărit două cărți aici, le vom lua. Hai să vedem ce au de zis. Prima carte, copii. Da. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Foarte tare pentru cei care aveți relații. Și atracție. La capătul cărților avem unul dintre cei doi poartă o mască, avem minciuna aici, avem trădare, avem, ce să zic, pentru cei care aveți o relație, ce treabă are, dragii mei? Hai să spunem așa, începem cu începutul. Ce treabă are copiii, dacă aveți copii? Ce treabă are copiii? Vai, cum a sunat. Ce treabă au copiii? De ce băgați copiii în măgăriile voastre? Voi credeți că ceea ce se întâmplă în relația voastră este din cauza faptului, nu din cauza copiilor, atenție că nu vreau să fiu înțeleasă greșit, este din cauza, sau voi suportați să stați lângă persoana asta pentru că aveți copii? Asta se numește manipulare emoțională și frecție la picior de lemn, dacă vrei. Asta se numește autosabotaj și minciună, te păcălești singur, da? Stai în propria minciună, unde nu vrei să te responsabilizezi că copiii n-au nicio treabă. Dacă nu e vorba despre toxicitate, ci e vorba sau hai să zicem că poate să existe și varianta alaltă, tu ești ăla care aduci toxicitate în relație și bagi copiii la mijloc, din nou manipulare.
Nu te gândești că ai copii. A trebuit să... De ce ai făcut? M-ai trădat, m-ai înșelat, mai bla bla bla, habar n-am. Da? M-ai mințit, m-ai ascuns. Și toată ziua taca, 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 taca. Uite așa și copiii stă și vă ascultă și cred că își pun mâinile în cap săraci și cred că dacă ar putea și n-ar exista respectul, v-ar da 2 palme peste ochi la amândoi. Da. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Unde s-a pierdut interesul pentru a te cunoaște pe tine și a te lăsa cunoscut de celălalt și invers, viceversa. O relație întotdeauna e despre amândoi. Eu mereu am spus, sau într-o relație este într-o relație suntem doi, că nu mi-e așa fraza corectă, da? De ce singurul lucru pe care îl facem este să încercăm să ne... Aici nu văd competiție, dar aici există unul mai sus ca celălalt. Împăratul ăsta aici cu diavolul vrea să-mi arate că nu e dispus, domne. Persoana asta care e mai îngânfată și care provoacă toxicitatea asta din relație, da? Și care mai bagă și copiii în ecuație, îmi arată faptul că nu acceptă, ca și cum adică ce, tu nu știi cine sunt eu, nu mă cunoști pe mine sau chestii de genul. Da? Adică e ca și cum nu am eu ce să-ți arăt mai mult despre mine, că ăsta sunt, dacă mă accepti bine, dacă nu-i arăși bine. Aici degeaba sfatul este învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt dacă niciunul, sau mă rog, unul cel puțin, măcar nu se cunoaște pe el și nu vede cât de diavol e. Cam asta e ideea. Mie îmi pare rău să zic asta. Dacă nu suntem dispuși să ne cunoaștem unul pe celălalt, indiferent de etapa maturității în care ne aflăm, da? Degeaba relația nu va funcționa. Atracție dispare, se duce pe cop că tot, intervine, bineînțeles, ce facem? Începem să vedem în altă parte ceea ce ne dorim. Mergem și căutăm în altă parte când acasă nu avem decât un tiran care toată ziua taca, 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 sau mă bate sau ce știu ce alte lucruri face. Bineînțeles că nu ne rămâne altceva decât să ne ducem în exterior și ori ne facem amanți, ori încercăm să căutăm altceva ca să scăpăm de nebunii de acasă, da? Ideea este că această relație pare că se duce pe copcă dacă nu se trezește nimeni din acest haos și nu acceptă faptul că trebuie rezolvate multe lucruri aici. Asul de spade zice, avem de rezolvat multe lucruri în relația asta în care avem aici o mână de fier, împăratul, și o regină de cupe care e o plângăcioasă. Avem imaginea contrară. Da? Unul tace și înghite și altul dă cu pumnul în masă. Nu pot să spun că poate să existe varianta unei reparații până când cel care este aici, care e tiranic, nu iese din propria încurcătură egoică și mentală. Da, nu zic că nu au avut loc minciuni aici, trădări, da, se vede. Ce să zic? Eu nu am un sfat pentru voi și nici nu o să scot un sfat din burta mea. Aici, independență și fă pasul, spune tot, nu pot să... Este o provocare pentru tine să lași un asemenea personaj și să ieși de acolo chiar dacă ai copii. Da, e o provocare, bineînțeles, dar asta nu înseamnă că nu poți. Nu înseamnă că nu poți să o faci. Acum alegerea e a ta, ce să zic, 2 de monede. Cântărește avantaje, dezavantaje. Ce avantaje ai să stai într-o relație de genul ăsta? Nu ai niciun avantaj. Ce să zic? Eu mi-aduc aminte acum câteva luni la Leu, tot așa a fost o etalare puternică și am primit un mesaj de înjurătură mișto așa. Cred că tot așa era cu vreun manipulator de ăsta Leu care și toxic,
care am zis eu probabil în etalarea respectivă, ia-te și du-te, pleacă de acolo, nu mai sta cu toxicul și m-a trimis, mamă, m-a înjurat. Ce tare a fost. Da, în fine. Pentru cei singuri, dragii mei, unii dintre voi probabil că aici vedem problema cea mai mare pe care o aveți, n-aș spune neapărat că este de ego, este mai mult de frică. Dar frica aia de, aoleu, am ajuns la nu știu câți ani, am 40 de ani și n-am reușit să găsesc pe nimeni, nu reușesc și eu să fac copii, să-mi fac o familie, nu reușesc să... Da, nu reușesc să atrag pe nimeni aici, avem mesajul atracției. Acum, dragii mei, dacă eu stau în acest ambient mental în care tot timpul în mintea mea se derulează aceleași mesaje, în care zic, aoleu, ce pretind să am în... Ce tip de persoane pretind să atrag? Ori niciun fel de persoană nu atrag, pentru că energia mea vibrează într-un mod negativ și urâcios aici, urât, da? Cu diavolul ăsta aici nu are ce să fie. Poate să fie, pe de altă parte, foarte multă înfumurare pentru alții dintre voi, acea autosuficiență în care mie nu-mi trebuie relație, nu-mi trebuie copii, nu-mi trebuie de cealaltă extremă, da? Însă aici nucleul cel mai mare al acestor combinații, da? Este următorul. În momentul în care nu te vei mai minți singură, că ori ești autosuficientă, ori ești așa jalnic că nu o să mai găsești pe nimeni cu care să te căsătorești ca să faci copii pentru că ai nu știu câți ani, da? Ești Matusalem aici, ești, ce știu eu, Tutankamon, ai 2500 de ani. Aici vorbim despre momentul în care vei ieși din propria ta minciună cu care te alimentezi și vei fi cu adevărat o autoritate și te vei respecta ca persoană și te vei construi, te vei structura cu adevărat și îți vei da voie să-ți recunoști slăbiciunile și îți dai voie să cunoști persoana care apare în viața ta. Pentru că nu îți servește la nimic să intre în viața ta o persoană cu care să începi ceva doar pentru că există atracție. Atracția la gunoi după câtva timp. Stați liniștiți, da? Atracția este doar hormonală. Când se potolește hormonul din noi, o să dispară acea nebunie de atracție. Important este când îți dai voie să cunoști persoana de lângă tine și îi dai voie să te cunoască. Aia este cu adevărat, aia este atitudinea, așa este ceea ce duce la o relație sănătoasă. Atenție la cei care ziceți, nu vreau nicio persoană nu vreau în viața mea, cei singuri, da? Nu vreau în viața mea o persoană care să aibă copii. Acum, fiecare cu păsăricile lui, însă copiii nu au nicio vină. Faptul că persoana respectivă are copii dintr-o altă căsnicie nu înseamnă că are un handicap. Pur și simplu a fost cu cojones, că știți ce înseamnă cojones, am văzut prin România, ca să iasă dintr-o relație în care copiii ei probabil erau în pericol sau în care probabil ea era în pericol și n-a făcut decât să iasă din acea relație pentru binele ei și a copiilor. Lui, da? Că nu vorbesc doar despre ei ca persoană. Așa că cei care aveți păsăricile astea, că nu vreau pe cineva care să aibă copii, nu ați înțeles de ce persoanele alea au copii. Sau de ce, ca și cum îi pedepsim, nu mai au dreptul să-și refacă viața. Da, mama mea când s-a recăsătorit mă avea pe mine, dragii mei. Și ia uite ce dusă de acasă sunt. O fi din cauza asta, cine știe.
Da, copiii n-au nicio vină. Noi, ca părinți, trebuie să știm să fim oameni cu capul pe umeri, indiferent că suntem sau nu părinții acelor copii. Da, mai departe. O scrisoare. Avem o surpriză pentru tine. Poate mesaje, nu știu, uite, vin anumite mesaje către tine care te vor surprinde într-un fel sau altul. Avem ușa sau poarta care vorbește despre oportunități. Oportunități și case și casă. Poate că pentru unii dintre voi e vorba aici despre o mutare, poate fi vorba despre o surpriză de genul ăsta. Nu neapărat o mutare să pleci din casa în care te afli în altă casă, ci poate să fie, hai să spunem, nu știu, mie vine să spun o călătorie, nu știu de ce îmi vine să zic asta. Pentru că e ca și cum primești un mesaj cu o oportunitate de a sta într-o casă o perioadă. Nu știu, uite, te sună cineva sau chiar aștepți un răspuns că vrei să închiriezi o casă de vacanță, de exemplu, da? Un exemplu tâmpit, da? Sau un prieten te sună și zice, băi, uite, am casa goală acum disponibilă, dacă vrei, că tot ești în situația asta încurcată, dacă vrei, uite, du-te și stai acolo o săptămână. Poate să fie și asta, de ce nu? Poate să fie și despre o cumpărare a unei case sau pur și simplu mutare pentru alții dintre voi, de ce nu? Avem flori aici, romantism și dulceață. Poate că dacă reușești să schimbi atmosfera sau să schimbi locul, se schimbă și norocul. Poate să fie vorba despre asta aici, da? Da, ce să zic? Avem triunghiul, decizii, indecizii. Da, vedem aici că există o indecizie, doiul de monede îl avem prezent. Ce să zic, încă nu ești sigur ce e mai bine pentru tine să faci, nu-ți rămâne decât să stai și să cântărești și să vezi avantaje, dezavantaje, exact cum am zis mai devreme, pentru că până nu punem pe talere atât avantaje cât și dezavantaje din ceea ce noi trăim aici, dar nu pentru a lua o decizie, da? Nu pentru a vedea ce trăim, că ce trăim vedem cu toții, că nu recunoaștem, asta e partea a doua, în fine. Că dăm vina doar pe celălalt, dar pe noi nu ne vedem, în fine, o altă poveste, da? Avem rechinul aici, înnoată departe de această situație. Ți se spune, inclusiv dacă e vorba despre tine, că tu ești cel care stai lângă o persoană toxică sau într-o relație toxică sau într-o situație toxică, ți se spune, ieși de acolo, fă ceva, fă pasul, da? Dacă tu ești cel care provoacă toxicitate și tot ce am zis până acum și cu ego ăsta mare, mare grijă pentru că e periculoasă tare această atitudine. Nu îți faci niciun bine, dragă leu, dacă ești tu. Frânează ritmul și bucură-te de viață. Frânează-ți acest instinct destructiv, frânează-ți aceste frici, frânează-ți aceste, nu știu, aceste încurcături mentale și gândește-te doar la ce înseamnă această viață, pentru că viața nu este doar cu situații sau trăiri de genul ăsta. Viața este și frumoasă, viața are și partea frumoasă în care noi putem să ne bucurăm de ea, în care trebuie să ne bucurăm de ea. Da. Ea preia controlul propriei tale povești. Vezi? Care-i, Domne, povestea asta? Fii odată sincer de spade, fii odată sincer cu tine, că ești încurcat în propriile tale ițe mentale. Care, uite aici, aveam persoana asta, e un titirez în mâna aia, da? E o palmă deasupra acestei persoane, sper că se vede bine, apropiați imaginea. Are cărți,
sub picioarele ei, adică propria istorie, propria poveste pe care și-o spune. Care e povestea pe care ți-o spui și care te manipulează de aiurea? Fii sincer cu tine, în totalitate. Fii sincer în legătură cu labirintul ăsta mental. Nu pot să zic altceva. La capătul cărților aveam justiția se apropie. Este ora adevărului, este momentul adevărului în care până nu deschizi toate dulapurile astea, da, aici avem o persoană care se uită într-un dulap, până nu deschizi toate dulapurile minții tale și a vieții tale ca să vezi de ce trăiești, oricât de mult mi-aș bate gura aici să zic că trebuie să fii corect cu tine și cu ceilalți, degeaba. Justiția se apropie poate însemna orice. Poate fi un moment karmic în care o să vă cadă plăști în viața voastră și din ce în ce mai multă tensiune, din ce în ce mai multe probleme, din ce în ce poate boală, Doamne ferește, sau alte tâmpenii de genul ăsta care vor să-ți arate, băi, e momentul plății karmice. Cum dai, sau cauză și efect, dacă vrei. Ce dai, aia primești. Viața nu iartă pe nimeni, dragi mei, indiferent cât ne place să credem că noi suntem cel mai tare din parcare, viața are întotdeauna tocăniță pentru toată lumea, așa că, ce să zic, este ora adevărului, este ora corectitudinii, este ora plății. Poate fi pentru unii dintre voi. Nu mai am altceva, aștept înjurăturile de rigoare. Da. Vă pupăcesc. Ceau!